Salut, sunt Antonia și bine v-am regăsit la un nou video pe canalul meu de YouTube. De data aceasta avem un vlog pentru că este o zi foarte specială și anume mergem în sfârșit să luăm cărțile. Mergem la Cluj pentru că acolo este tipografia cu care am lucrat și abia aștept. Sunt extrem de fericită pentru că este o realizare pe care am crezut că nu voi ajunge să o bifez chiar acum la sfârșitul lui 2020, aveam planificat abia la începutul anului viitor, însă mă bucur enorm că am reușit să organizez totul așa încât să pot să scot aceste exemplare care să ajungă la voi și să vă bucurați de ele acum de sărbători. Abia aștept să mergem. Eu tocmai mi-am realizat machiajul, încă este întuneric afară, pentru că este doar 7:25 și vom merge să ne întâlnim cu fratele meu pentru că vom merge împreună la Cluj. Mașina mea este la reparat în momentul de față și abia aștept să mergem. Rămâneți aproape pentru că revin de pe drum. You wanna dance? Sincer, nici nu știu ce să vă zic. Am așteptat extrem de mult momentul ăsta să pot să scot cartea și să ajungă la voi și sper să vă bucurați și voi de ea la fel de mult cum mă bucur și eu pentru faptul că a ieșit în sfârșit și arată exact cum mi-am imaginat și cum mi-am dorit și să însemne pentru fiecare dintre voi ceva și de ce nu să reprezinte un început, pentru că în cei aproape 7 ani pe care i-am în acest domeniu mi-am dat seama că cel mai mult contează faptul că atunci când vrei să începi ceva, trebuie să știi să evoluezi dincolo de orice dificultate pe care o întâlnești pe drum și exact cum poate eu am avut momente în care am crezut că nu o să pot să scot această carte, exact așa poate aveți și voi, însă să știți că totul trece și atât timp cât luptați cu toate forțele, nu există nimic care să vă poată opri. Chiar
sper să vă bucurați. You wanna dance? Am ajuns în sfârșit cu cărțile în Oradea. Știu că atunci când le-am luat nu am putut să vorbesc foarte bine cu voi pentru că eram evident foarte emoționată. Însă vreau să mulțumesc din nou tuturor celor care au făcut posibil acest vis și care au avut încredere și m-au susținut pentru a-l aduce și în casele voastre și în mâinile voastre, mai bine zis. Abia aștept să ajungă, de fapt, la fiecare dintre voi și să parcurgeți această carte și să vă bucurați de ea, de toate informațiile pe care le conține. Acum începe aventura pachetelor, pentru că vreau să ajungă la toată lumea înainte de Crăciun, să aveți parte de un cadou frumos de sărbători și sper din suflet să vă placă. După cum ați putut vedea deja, pentru că am postat și am și anunțat zilele trecute, inclusiv cutiile sunt personalizate și sunt realizate de fapt de mine. Am aici una să vă și arăt. Fiecare cutie are un mesaj și motoul meu și un desen cu o pensulă, este semnat și datată 2020, pentru cărțile de anul viitor vom schimba. Mi-am dorit ca totul să fie unicat în ceea ce privește această carte, pentru că nu degeaba este singura din România de acest fel și am vrut să merg pe această idee până la capăt și mai mult decât atât am vrut să demonstrez că detaliile fac diferența în orice lucrare a mea și am vrut să dau și mai mult din pasiunea mea pentru acest domeniu, inclusiv prin felul în care ambalez și prin felul în care cartea mea ajunge la voi. Așadar, abia aștept să o primiți și să primesc și eu feedback-ul vostru și să ne vedem la și mai multe exemplare. Mulțumesc frumos, sper că v-a plăcut vlogul nostru, mini-vlogul nostru, și ne vedem data viitoare cu un nou video aici pe YouTube.